Ocolirea și nerespectarea instrucțiunilor de operare în condiții de siguranță pot duce la consecințe grave în momentul în care utilizăm o semiremorcă basculabilă. Fiecare operator al acestui tip de echipament trebuie să aibă în vedere următoarele recomandări pentru evitarea riscurilor de accident și asigurarea protecției atât pentru el cât și pentru alți membri ai echipei de lucru, prevenind astfel daune grave și chiar leziuni. Respectarea unor reguli simple pentru utilizarea corectă a echipamentului începe cu operația de încărcare. Semiremorca nu se va încărca dacă nu este cuplată la capul tractor. În caz contrar, există pericol de răsturnare. Încărcătura trebuie distribuită uniform în benă pentru a reduce riscul de răsturnare a semiremorcii în timpul deplasării sau a descărcării ulterioare. Înainte de descărcare, atât semiremorca cât și capul tractor trebuie să fie aliniate și plasate pe un teren plat și stabil. Este interzisă descărcarea dacă semiremorca este poziționată în unghi față de capul tractor. Înainte de basculare, trebuie verificat dacă există spațiu liber suficient, fără obstacole, cum ar fi copaci, capete de pod sau fire electrice. De asemenea, înainte de basculare, suspensia pe aer a semiremorcii trebuie coborâtă. Descărcarea trebuie efectuată într-o manieră cursivă și fluentă, fără turarea inutilă a motorului. Verificați dacă încărcătura alunecă ușor, fără să se blocheze la capătul benei, deoarece poate apărea pericolul de răsturnare a vehiculului. În situația în care încărcătura se blochează, este interzisă bruscarea benei basculabile sau deplasarea cu suprastructura ridicată. Astfel de manevre pot provoca foarte des accidente grave. Trebuie subliniat cu fermitate că cilindrul de basculare este proiectat pentru ridicarea și coborârea benei și, prin urmare, nu contribuie la stabilitatea vehiculului. În timpul basculării, cilindrul nu trebuie să fie supus efectului de înclinare. Cilindrul de basculare nu se va lăsa extins pentru mai mult de 30 de minute. După descărcarea semiremorcii, cilindrul trebuie coborât până la capăt, iar după un minut, maneta de comandă se va comuta în poziția neutră. Din motive de siguranță, este interzisă staționarea sub o benă basculabilă neasigurată. Acordați atenție întreținerii periodice a sistemului hidraulic și veți avea garanția unei utilizări fără probleme pe o perioadă foarte lungă de timp a întregului ansamblu de basculare. Nu este recomandat accesul personalului neautorizat la sistemul hidraulic la orice tip de intervenție, în special modificări ale setărilor de presiune. Fiecare cilindru de basculare trebuie să funcționeze cu presiunea corespunzătoare, nu mai mare de presiunea maximă admisă stabilită de producător. Această valoare este specificată pe plăcuța de identificare a fiecărui cilindru. De asemenea, este esențial să se verifice în mod regulat nivelul uleiului din sistemul hidraulic, iar rezervorul trebuie să conțină suficient volum de ulei pentru a permite extinderea cilindrului la maxim. Tipul de ulei va fi ales în funcție de condițiile specifice de lucru și de nivelul maxim și minim al temperaturii exterioare.
Schimbul de ulei se va face o dată pe an. Inspecția zilnică va include verificarea stării furtunului care leagă cilindrul de sistemul hidraulic, verificarea conexiunii cuplelor rapide, fixarea suporților cilindrului pe șasiu, verificarea șuruburilor de fixare și a punctelor de gresare. Respectând aceste instrucțiuni, veți evita apariția situațiilor periculoase care pot duce la deteriorarea echipamentului și uneori la accidente foarte grave.